Luceafărul de Mihai Eminescu. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicilor bolți ia pasul și-l îndreaptă lângă fereastră unde în colț luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini, astfel dorința-i gata. El iar, privind de săptămâni, îi cade dragă fata. Cum ea pe coate și răzima, visând ale ei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul se umple. Și cât de viu s-aprinde el în oricare seară spre umbra negrului castel, când ea o să-i apară. Și pas cu pas, pe urma ei, alunecă în odaie, țesând cu recile-i scântei umreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, închide geana dulce. Înger și demon de Mihai Eminescu. Noaptea-n doma întristată, prin lumini îngălbenite, a făcliilor de ceară care ard lângă altare, pe când boltă în fundul domei stă întunecoasă, mare, nepătrunsă de ochii roșii de pe mucuri ostenite. În biserica pustie, lângă arcul în părete, genunchiată stă pe trepte o copilă ca un înger. Pe altarul icoană, în deraze roșii frângeri, palidă și mohorâtă, Maica Domnului se vede. O făclie e înfiptă într-un stâlp de piatră sură. Luci și picături de smoală la pământ cad sfârâind și, cu nun de flori uscate, fâșiesc amirosind, și a copilei rugăciune tainic, șopotit, murmură. Cufundat în întuneric lângă o cruce mărmurită, într-o umbră neagră deasă ca un demon, el veghează. Coatele pe brațul crucii le destinde și le așează, ochii cufundați în capui, fruntea tristă și încrețită. Și bărbia lui s-apasă de-al pietrei umăr rece, părul său negru ca noaptea peste al marmurei braț alb, abia candela cea tristă cu reflectul ei roz alb, blând o rază mai aruncă, ce peste-a lui față trece. Ea un înger ce se roagă, el un demon ce visează, ea o inimă de aur, el un suflet apostat. El, în umbra lui fatală, stă-ndărătnic rezemat, la picioarele Madonei, tristă, sfântă, ea veghează. Pe un mur înalt și rece, de o marmură curată, alb ca zăpada iernei, lucie ca apa lină, se răsfrânge ca-n oglinda copilei umbră plină. Umbra ei, ce ca și dânsa stă în rugă îngenunchiată. Ce-ți lipsește oare ție, blond copil cu a ta mărire, cu de marmur albă față și cu mâinile de ceară? Văl, o negură diafană mestecată în stele, clară e privirea-ți inocentă sub agenelor umbrire.